Când viața devine copleșitoare, încetează să te mai critici și tu. Încetează să te mai compari și să cauți perfecțiunea în raport cu ceilalți. Concentrează-te pe ceea ce poți controla cu adevărat. Comparația ta cu tine cel de altădată, cu tine cel de ieri. Încetează să-i mai rănești pe ceilalți sub pretextul că și tu ai fost rănit. Alege să pui stop și să faci lucrurile altfel. Întotdeauna ai două posibilități, să previi sau să remediezi. Vezi unde și când ai fost mulțumit de tine. Ce făceai? Ce te-a împlinit? Începe prin a spune: pot mai mult decât știam, pot mai bine decât credeam, începând de acum.